Salutare pariori! Începe a 7-a ediție a podcastului săptămânal. Pentru acest weekend v-am pregătit o promoție de nerefuzat, iar specialiștii noștri vă oferă, așa cum v-am obișnuit, pontul weekendului, cota 2, biletul echipei, dar și pronosticuri din fotbal. Promoția lunii martie. Pe durata lunii martie, la casa de pariuri online Unibet, îți poți alege oferta de bonus. Deschide cont accesând linkul din descrierea acestui video și pe formularul de înregistrare poți să alegi între bonus 100% din prima depunere până la 300 de RON sau primul pariu fără risc până la 250 de RON. Ține cont că bonusul de până la 300 de RON este acordat doar dacă depui cu cardul și că această ofertă este valabilă doar pentru persoanele care deschid cont la Unibet în perioada 1-31 martie. Înregistrează-te la Unibet și alege oferta care este pe gustul tău. Pontul weekendului. Pe biletul liniuțazilei.com vă propunem un pariu interesant, peste 2,5 goluri marcate în partida dintre Austria-Viena și Wolfsberger, cota oferită fiind una deosebit de atractivă. Meci interesant între două echipe ce de-a lungul timpului au jucat un fotbal ofensiv ori de câte ori s-au întâlnit, astfel încât există toate premisele unui nou duel cu multe reușite. Cota 2 de pe biletul liniuțazilei.com este propusă de Alin, specialistul care oferă cota 2 pe site-ul 10pariuri.ro, el având cel mai mare profit obținut la articolele în care propunem zilnic câte 10 bilete la pariuri. Napoli-Roma. Liderul primei ligi italiene va avea o misiune ușoară în această sâmbătă, când va primi vizita Romei, o formație ce traversează o perioadă mai puțin bună, cu două înfrângeri consecutive în ultimele două partide. Gonalon și Silva sunt incerți, iar Pellegrini nu va putea evolua pentru oaspeți, astfel încât mizăm pe o victorie a gazdelor. Leipzig-Dortmund. Aici se întrezărește un meci deschis, asta în condițiile în care în ultimul duel direct din octombrie 2017 s-au înscris numai puțin de 5 goluri. Ofensiva oaspeților este una deosebit de eficientă și chiar cu absențele din lot sunt șanse mari să asistăm la minim două reușite. Liverpool-Newcastle. Cormoranii sunt cotați cu prima șansă în duelul de sâmbătă seara, iar absențele lui Gomez și Slimani sigur vor conta pentru formația oaspetelor. Newcastle nu a mai cunoscut victoria în deplasare de 4 partide, iar în această deplasare de pe Anfield Road vor avea o misiune deosebit de grea. Biletul echipei. Tipsterii cu procentaj de reușită de peste 60% în luna februarie ne propun următoarele meciuri pentru acest weekend. Cătălin ne propune peste 2,5 goluri marcate în partida dintre Tianjin și Hebei pentru o cotă de 1,90. Radu Oprea își îndreaptă atenția spre partida dintre Excelsior Rotterdam și AZ Alkmaar, acolo unde propune victoria lui Alkmaar pentru o cotă de 1,57. Florin 1981 ne propune victoria echipei Basel în duelul cu Zurich pentru o cotă de 1,57, în timp ce Kirila David 25 prevede că ambele echipe înscriu în duelul dintre Kiel și Duisburg pentru o cotă de 1,61. A ieșit o cotă totală de 7,54 pe care vă invităm să o pariați dând click pe linkul din descriere. Barça va avea un meci mult mai greu decât o arată cotele cu Atletico. E posibil ca echipa oaspete să marcheze gol, traversând o formă extraordinară. Madrilenii sunt pe 2 în La Liga și așteptăm din partea lor o abordare ofensivă, pentru că doar cu un succes mai pot spera la titlu. Așadar, vor risca totul pe cartea atacului. Stau foarte bine în acest compartiment pe care l-au întărit serios în acest sezon. Barcelona nu are chiar cea mai sigură apărare. În ultimele două etape a luat gol de la Girona și la Spalmas. Mizăm pe forma extraordinară a oaspeților care vin după o serie de 8 victorii consecutive, indiferent de competiție. Atletico a marcat la fiecare din ultimele 15 partide disputate. Este o forță în Spania și în Europa. Interesant de precizat este că trupa lui Simeone a punctat pe tabelă și la ultimele două confruntări directe. Venită după două victorii la limită în campionat, fără gol primit, 1-0 pe teren propriu cu Arsenal și 1-0 în deplasare cu Crystal Palace, Tottenham va primi pe Wembley, în etapa cu numărul 29 de Premier League, vizita echipei Huddersfield. Se anunță a fi o misiune ușoară pentru formația antrenată de Mauricio Pochettino, Tottenham având nevoie de un succes în acest meci pentru a se menține aproape de ocupantele pozițiilor 2 și 3, Manchester United respectiv Liverpool. De partea cealaltă, Huddersfield poate răsufla ușurată după ultimele două victorii din campionat, 4-1 pe teren propriu cu Bournemouth și 2-1 în deplasare cu ocupanta ultimului loc, West Brom, și va aborda foarte probabil acest joc cu gândul de a obține o remiză albă, strategie care de cele mai multe ori s-a dovedit însă a fi una falimentară. Huddersfield plecând învinsă, fără gol înscris în 9 din cele 14 deplasări din Premier League din acest sezon.
Partida de pe Victory Road are o favorită certă în formația gazdă. Watford vine după o perioadă destul de bună, în ultimele 3 meciuri a reușit să obțină 2 victorii, una dintre ele fiind de senzație, 4-1 în compania campioanei antitre, Chelsea. Acasă, ea s-a descurcat foarte bine în ultimul timp și s-a impus în 3 din precedentele 5 partide, iar în celelalte 2 a câștigat una din reprize. Adversarea este West Brom, lanterna roșie din Premier League și de departe cea mai slabă echipă din campionatul englez, distanța față de următoarea clasată, Stoke City, fiind de 6 puncte. Formația lui Alan Pardew traversează o formă execrabilă și vine după numai puțin de 5 înfrângeri consecutive. S-a impus doar în prima deplasare pe care a avut-o în această ediție a Premier League din Anglia și din 14 jocuri pe teren străin, ea a pierdut numai puțin de 9 și au mai fost 2 în care a fost învinsă într-una din cele 2 reprize. Dacă ne uităm pe întâlnirile directe dintre ele, vom observa că atât în cea din turul acestui campionat, cât și în ultima dispută de pe Vicarage Road, cei de la Watford au câștigat măcar o repriză, dacă nu chiar meciul, așa cum s-a întâmplat atunci când au jucat ultima dată acasă. Dacă aruncăm o privire pe statistica meciurilor dintre cele 2 formații, observăm că 9 din ultimele 12 astfel de confruntări s-au încheiat cu goluri marcate în ambele porți. Și în acest sezon, Zulte și Anderlecht stau extrem de bine din punct de vedere ofensiv și sunt capabile să ne ofere spectacol. Ambele echipe trec de media de 1,5 goluri marcate pe întâlnire, iar Zulte reușește acest lucru chiar dacă este poziționată doar pe locul 11. 6 din ultimele 7 confruntări disputate de către gazde în acest campionat au fost de tipul GG, în timp ce Anderlecht are și ea o mulțime de astfel de partide spectaculoase în actuala stagiune. Așadar, forța ofensivă a celor două echipe ne poate oferi un duel foarte spectaculos. De aceea sunt șanse foarte mari să vedem sâmbătă seară goluri multe marcate în ambele porți. Două echipe aflate în formă foarte bună, PSV și Utrecht, se întâlnesc sâmbătă la ora 19:30. Ambele formații au 4 victorii și un rezultat de egalitate în ultimele 5 jocuri de campionat. Având în vedere acest lucru, fiecare echipă își dorește foarte mult victoria în această confruntare. De aceea e foarte probabil să se marcheze cel puțin 3 goluri, așa cum s-a întâmplat și în 4 din ultimele 5 întâlniri directe. Mai mult, în 4 din ultimele meciuri ale lui Utrecht s-au înscris cel puțin 3 goluri. Și în ultimele 5 jocuri ale lui PSV s-a întâmplat exact același lucru. De fapt, majoritatea meciurilor celor două echipe din acest sezon au fost de peste 2,5 goluri și de aceea sunt șanse mari să se marcheze minim 3 goluri și de această dată. Napoli are o serie de 10 victorii consecutive în Serie A, ultima sincopă fiind undeva la mijlocul lui decembrie, într-o remiză cu Fiorentina. De atunci, elevii lui Sarri au bifat doar victorii în campionat. AS Roma a pierdut din turație, fiind învinsă în ultimele 2 partide oficiale de AC Milan și Shakhtar. Mizăm în primul rând pe motivația echipei gazdă, care trebuie să învingă pentru a păstra fotoliul de lider în Serie A. În plus, ar putea beneficia de un posibil pas greșit al lui Juventus, care are o partidă foarte grea pe terenul lui Lazio. Echipa oaspete duce o luptă între ei cu Inter și Lazio pentru cele 2 locuri rămase de Liga Campionilor, însă îi va fi foarte greu să reziste asaltului napoletanilor. Singura echipă care a triumfat în acest sezon pe Stadio San Paolo a fost tocmai Juventus, însă și atunci Napoli a condus ostilitățile, având numai puțin de 21 de oportunități de a înscrie. Aceasta a fost ediția cu numărul 7 a podcastului The Weekend. Pentru toate ponturile specialiștilor noștri, precum și pentru cele mai interesante oferte și promoții ale caselor de pariuri, vă invităm să vizitați site-urile biletulinuțazilei.com și 10pariuri.ro.